Salutare tuturor! Astăzi o să fac o paralelă, eu zic o paralelă interesantă, și anume voi prezenta două comunități sau două minorități. Prima, minoritatea LGBT, care la Oradea și-a luat zeci de amenzi în acest weekend, și a doua, minoritatea antreprenorilor, pentru că suntem o minoritate noi antreprenorii, bubuiți de reformele, așa zisele reforme ale administrației care s-au oprit la noi, la populație, la populime. Și o să vă dau un exemplu care mi se pare foarte, foarte concludent, al lui Lucian Andreica. Mulți veți spune, dacă vă veți uita pe pagina lui, pentru că vă las și link în comentarii, veți spune, omul ăsta este un aurar. Posibil că este un aurar, pentru că l-am văzut fluturând steagurile de 1 decembrie, steaguri naționale, poate este doar un simplu patriot. În orice caz, omul, veți vedea că are dreptate. Deci situația firmelor, companiilor din România este una foarte, foarte disperată. O simțim cu toții pe proprie piele zi de zi. Iar guvernul Bolojan, îi zic eu guvernul Boloboc, Boloboc, adică nu de la Bolobocul la care îl pui să vezi nivelul, ci Bolojan Boc, care calcă Bolojan pe urmele lui Boc. Și o să vedeți imediat de ce spun toate treburile astea. Pentru că sunt niște socoteli pe care și le-a făcut atât Boc cât și Bolojan. Socotelile astea nu pușcă, nu se potrivesc în târg deloc în business. Nu știu dacă știți, eu probabil fiind din Oradea, cunosc mai multe lucruri, mai multe detalii despre domnul Bolojan. El a avut un ABC sau un lanț de ABC-uri la țară înainte de a intra în politică, prin anii 90. Ei, nu se poate spune că nu știe ce înseamnă mediul de afaceri și nu se poate spune că n-ar fi vrut Bolojan să facă reforma și în domeniul bugetar al lucrătorilor, al angajaților de la stat. Dar ceea ce vedem noi, de fapt, că am căzut din nou proștii care am suferit primul pachet, iar al doilea și al treilea a fost lăsat așa, să se tot ducă. În timpul ăsta, bine mersi, justiția coruptă din România încasează bani, salarii foarte, foarte mari. Nu toată justiția este coruptă, dar este bună parte din justiția din România este coruptă. Și, bineînțeles, pensii speciale, ăștia care s-au pensionat pe la 48 de ani. Da? Și al doilea caz pe care vreau să vi-l prezint este, așa cum vă spuneam, cazul de la Oradea, unde mi se pare că suntem un pic, nu știu, nerozi așa, ca să nu zic că suntem nici ignoranți, nici berbeci. Noi, administrația din Oradea, da? Ce riscă administrația din Oradea? Deci, o să vă las și un link în comentarii, am realizat un articol în care prezint de ce Uniunea Europeană nu poate tăia fondurile europene actuale ale Oradiei, dar se poate atinge foarte bine și se poate bloca, stopa fondurile viitoare. Și de ce spuneam eu că suntem berbeci? Berbeci, în primul rând, suntem pentru faptul că amenziile pe care le-au aplicat jandarmii înainte de a merge protestatarii pe traseu, sau mă rog, cei care mărșăluiau la această paradă, la acest Pride, Oradea 2026, organizat de către comunitatea LGBT, Q+, așa. Deci după ce nu le dai, odată nu le dai un drept și nu le dai aviz, nu le dai autorizație de manifestare, în loc să o lași așa moartă, mai asmuți și jandarmeria română din Oradea, jandarmeria Oradea locală, pe acești manifestanți, da? Și le dai zeci de amenzi, știind sau neștiind că sunt câteva, nu știu, vreo 12 ambasadori, 10-12 ambasadori au fost la Oradea sâmbătă și reprezentanții avocatului poporului.
Deci asta mi se pare o imbecilitate maximă. Asta, deci nu știu cum cumva să o scade comunitatea noastră Oradea, deci fondurile europene, ne bucurăm foarte bine de fondurile europene, dar nu știm să fim europeni în adevăratul sens al cuvântului. Așa că eu mi-am notat niște idei și vă spun după acum că nu sunt simpatizant și n-am fost niciodată simpatizant al adunărilor publice de amploare, în afara, bineînțeles, protestelor antiguvernamentale, OUG-13, Roșia Montana, etc. De asemenea, nu particip la pelerinaje sau procesiuni religioase și nu mă veți vedea mărșăluind la evenimentele comunității LGBT. Nu că am ceva cu ei, nu mă regăsesc în treaba asta și consider că nu am ce căuta acolo. Dar privesc ambele manifestări cu aceeași detașare neutră a cetățeanului care își consumă convingerile doar în spațiu privat. Însă neutralitatea mea personală nu poate deveni complicitate în fața unui abuz instituțional. Adică nu toată lumea trebuie să fie ca și mine. Dacă eu stau în zeama mea, alți oameni pot să se manifeste. Și asta este un drept constituțional câștigat. Da? Faptul că nu rezonez cu o cauză nu îmi dă mie dreptul și cu atât mai mult unei autorități locale de a selecta arbitrar cine are voie să existe în spațiu public și cine nu. Democrația europeană nu este un bufet suedez din care primăria Oradea poate alege doar fondurile europene și comunitățile care dau mai bine la electorat. Deci nu poți să iei numai, cum să zic, colivă, așa, să spun colivă, că e aiurea, să iei așa spuma de pe tort și blatul la mai tare să zici, nu, ăsta nu mi-l asum, că nu merge chestia asta în Uniunea Europeană. Când blochezi dreptul la o întrunire a unui grup sub pretexte birocratice absurde, nu aperi valorile orașului, ci deschizi o cutie a Pandorei, care mai devreme sau mai târziu va înghiți libertățile tuturor. Pentru că nu există un mecanism automat de tăiere a fondurilor, însă interzicerea deja repetată a marșului Oradea Pride 2026 și a celor anterioare a declanșat demersuri oficiale din partea societății civile. Așa cum veți vedea, mai multe organizații neguvernamentale au solicitat oficial Comisiei Europene sancționarea primăriei Oradea prin blocarea accesului la fonduri europene. Și nu doar primăria Oradea poate să fie sancționată, ci poate să fie și România. Pentru că în Polonia s-a întâmplat ceva similar. În trecut, regiuni întregi din Polonia au fost declarate zone libere de ideologie LGBT. Și acestea au pierdut finanțări europene prin mecanisme similare, până când au retras hotărârile respective. O să fim monitorizați, veți vedea, în urma acestui eveniment din 25 iulie 2026, pentru că au fost, așa cum vă spuneam, prezenți diplomați străini și reprezentanți ai avocatului poporului, plus Nicu Ștefănuță cu sensul, care va face mare gălăgie, sunt convins, în Parlamentul European. Și pe bună dreptate, pentru că cei de la Sens s-au legat umbilical de drepturile acestei comunități. Încă o dată vă spun, nu sunt nici fanul lor, nu sunt nici împotriva lor, așa cum nu sunt nici fanul bisericii și nici împotriva bisericii. Fiecare în spațiul lui poate să facă și în privat și chiar să se manifeste potrivit legii și în exterior, în limitele legii. Așa că nu înțeleg de ce primăria Oradea, adică înțeleg, ei vor să mai atragă simpatie din mediul ăsta al neoprotestanților și al religioșilor, a ortodoxilor fundamentaliști. Da, eu de acum vă spun, nu știu, la viitoare, l-am votat pe Birta la ultimele alegeri, dar la viitoarele alegeri sper să existe variante mai bune decât Birta, pentru că se pare că este o pălărie prea mare atât pentru Birta, la primăria Oradea, cât și pentru Bolojan la guvern. Și pentru Bolojan la guvern vă las acum acest
link, mă rog, vă dau drumul la acest filmuleț, în care veți vedea efectiv cum se întâmplă în domeniul privat în momentul de față, cum merg afacerile, cum decurg afacerile în favoarea unor lanțuri mari de aprovizionare, între care Rompetrol, Petrom, OMV, în defavoarea benzinăriilor autohtone și, bineînțeles, mai ales în favoarea statului român. Stat român care încasează, așa cum veți vedea, cheagul banilor. Dragilor, nu ne-am văzut de mult. Bună să vă fie ziua și bună să vă fie inima. Haideți să vă arăt eu ceva astăzi la mine în stație în Câmpeni. Ce vede clientul prima dată când trece pe dunga drumului? Vede un preț de 10 lei și 50 de bani la motorină. Ce scump e aici. Deși am pus self și nu mai am angajați. Da? Deși oamenii fac aici plata singur, se autoservesc, totuși nu reușesc să fac față cheltuielilor. Eu sunt și vânzător, eu sunt și femeie de servici, eu sunt și șofer pe cisternă, sunt de toate singur și nu reușesc să fac față cheltuielilor. Haideți să vă arăt eu de ce este 10 lei și 50 de bani litru de motorină la mine în stație, după ce am avut cel mai scăzut preț din țară. Nemai având cheltuieli, mi-am permis să cobor cât am putut de mult prețul. Și au venit foarte mulți clienți la mine. Ei, în momentul de față, stația e goală și nu mai intră nimeni când văd acest preț pe care eu îl practic. Noi, ia uitați-vă. Am cumpărat ieri motorină în 24/7. Am cumpărat 11.945 de litri de motorină, pentru care am plătit 120.286 de lei. E bine, dacă împărțim la 11.945, vedeți voi că eu am plătit 10 lei și 7 bani pentru un litru de motorină. Ei bine, îmi pun adaosul meu, ca să am un pic de adaos, ca să ajung la 10 lei și 50 de bani, înseamnă că eu am 43 de bani adaos. Nu, hai să vedeți, de aici, statul primește acciza 33.497,24 și TVA-ul 20.876,11, ceea ce înseamnă că statul are 4 lei și 55 de bani pe un litru. Și dacă scădem din suma totală banii statului, rămâne pentru furnizor, pentru producător. Noi avem practic 2 mari producători în țară. Atât. Deși am avut 10 rafinării. În momentul ăsta nu mai avem niciuna. Iar cei care produc, vând și au un adaos, au un câștig de 65.912 lei, care împărțit la 11.945, ei au 5 lei și 52 de bani pe litru. Ei bine, acest litru de motorină, care costă la mine în stație 10 lei și 50 de bani, furnizorul are 5 lei și 52 de bani, statul are 4 lei și 55 de bani, iar eu am 43 de bani. Dar ăștia nu sunt ai mei, toți. Pentru că eu trebuie să dau TVA-ul. Din 4 lei și 0,43 de lei, deci din 43 de bani, TVA-ul este 7 bani. Noi luăm 7 bănuți afară, 5, 6, 7. Ăștia sunt ai statului, odată. Pe urmă avem un impozit obligatoriu pe cifra de afaceri. Impozitul pentru un litru de motorină pe cifra de afaceri la 10 lei și 50 de bani este 5 bani. Și impozitul pe profit este exact 5 bani la aceeași sumă. Deci mai scoatem 10 bani care merg la stat. Deci ăștia se duc la stat, iar eu am rămas cu 26 de bani. Vedeți voi cât câștig la un litru de motorină. Dar mă întreb ce fac aceia care au angajați. 5-6 angajați.
Mă întreb cei care au credite, cei care și-au pus garanție, că prin lege e obligat să pună garanții de 1.000.000 de euro ca să mai poată vinde carburanți. Ce fac ei? Că eu m-am pregătit pentru aceste zile. Eu v-am spus din timp, mi-am trimis oameni acasă în decembrie pentru că am știut ce vine. Eu am trăit aceste vremuri. Uitați cât e prețul astăzi dacă aș vrea să cumpăr, că de ieri până astăzi am primit alte notificări. Ia uitați, prețurile din 25-27 iulie vor fi 10 lei și 17 bani pe litru, mai mult. Mai mult decât astăzi. Mai mult. Și o să fie tot mai rău și tot mai greu pentru noi. Dar eu perioada asta am mai trăit-o. Și ce mai trebuie spus la final, după ce am văzut acest videoclip, că într-adevăr ăia 5 lei și ceva pe care îi ia distribuitorul nu sunt banii lui, pentru că și prețul petrolului, cumperi țițeiul cu $100, da? Trebuie rafinat, trebuie transportat, trebuie, tot felul de proceduri, da? Deci, probabil că ia și OMV-ul sau Rompetrolul sau rafinăria un leu, dar statul Român ia 4 lei și ceva, plus bănuții aia, din bănuții aia 47 de bănuți, cum ați văzut, mai ia încă vreo 12 bănuți. Deci, spre 5 lei ia statul român. Am văzut astăzi că vor să modifice puțin legea, s-au speriat și ei, pentru că își dau seama că dacă dau faliment, oamenii care nu mai pot cumpăra, se duce dracului și consumul, prețul ăsta al motorinei și a combustibililor mărit se va regăsi în toate bunurile și populația nu mai suportă lucrurile astea. Așadar, astăzi v-am prezentat aceste două situații care zic eu că sunt foarte bune și din care avem ce învăța. Zic eu să nu fim bătuți în cap, nici la nivel guvernamental, nici la nivel de comunitate, pentru că avem numai de pierdut. Dacă ați urmărit cu plăcere până la capăt acest material, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!